O nouă zi. Trebuie să mă duc la noua școală. Dacă auziți gălăzii pe fundal, nu sunt în picioare, sunt pe jos. Da, să continuăm. Da. Aici este noua școală. Și da. Bună. Iată cine a venit aici, da. Suntem fetele populare. Dacă te dai cu noi, vezi ce o să ne facem noi. Da, cum poți să pleci. Da. Bine. Și mi-a dat pe jos. Fii și tu cu mine. Ah! Bine, bună. O, bună. Bună. Eu mă numesc Applejack, sunt colega nouă. Pe mine mă cheamă Rainbow Dash și pe mine mă cheamă Pinkie Pie. Cine sunt fetele din față? Sunt fetele populare, nu le băga în seamă. Bine, dar unde e sala unde e directoarea? Tot în față poți să mergi? Bine, să merg tot în față. Mersi. Bună ziua! Tu ești colega nouă, poți să vii în clasă. Vine. Nic. Iora. Hai. Tambac. Eu stau singură. Bine, cum vrei. Trebuie să mergem în clasă. Da. Le punem aici. Na, bine, copii, bine, bună dimineața! Bună dimineața, copii! Bună dimineața, doamnă! Bună dimineața, doamnă! Bună dimineața, doamnă! Iar am căzut. Bună ziua, copii! Azi învățăm ora de matematică. După ora de matematică. Acestea au fost orele. Ne vedem în orele viitoare. La revedere, copii! S-a terminat. Da. Vino și tu, Pinkie Pie. Noi, hai să mergem în băcine azi. Da. Da, mă bucur că sunt prietene cu voi. Păi și noi ne bucurăm foarte mult. Da. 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 Ding, ding. Orele s-au terminat, copii. La revedere! Și acesta a fost videoclipul de azi. Nu uitați să dați un like, un share și cu bye. Pa! Pa!